Am ajuns la un stuc de la, am cumpărat de la Buștenari. Persoana de acolo, eu nu mai știu cum o cheamă, dar dacă vede filmarea, o să-și vadă familia aici. Uite cam așa. În toamnă, parcă cu 300 și ceva de lei, 330 sau 350, nu mai știu. Ia să vedem. Merită să o luăm la cules sau nu? De puiet aici. Nu are puiet aici. Are aici. Ia uitați-vă, sistem placătat. Băi, se vede din colț până jos, până în colț aici și până aici. Toată rama. Păi băiatule, ca vara, mă, băi, se vede aici, uite, până aici e puiet, uite, roată. Nea Ilie, ia uite, bre, aici. Merit și eu locul întâi acum, că uite, am rama plină pe data de, în cât suntem azi, în 10 martie, îi placă de puiet. Îl luăm la cules, mă, gata. Îl luăm la cules, ia. Aici e curat, s-a dă o oată, mă, vrea să o aici, ia. N-a venit încă, da. Pregătită de o oată asta. O las aici. Ah, regina e aici. Placă, tată, de în cap, în cap. Asta e larvar și a început să-l căpăcească, tot așa, placă. Zice, sistem placă. Deocamdată rămâne așa. Bagramă. Și îi pun aici diafragmă de polistiren. O ramă după diafragmă cu mâncare. Și mai dau o ramă cu mâncare. Are cuiet mult când o ecloza ăla. De aici. Asta e bagaj.
apa. Tratament. Ia să-ți moară varua. Bun. Ăștia bubuie, mă, în 10 zile când iese puietul. Bubuie. Face explozie de puiet. Lăsăm așa deocamdată. Următor. Bun, mergem mai departe. Domnul Adi, am ajuns la stupul dumneavoastră, domnul Adi din Alexandria, parcă. Ia să vedem aici. Ia să vedem, domnul Adi. Mergem la cules sau nu mergem? Hai să vedem. Ne uităm în rama din centru. Vedem puiet. Vedem dacă merită să-l luăm la cules. După puiet, nu dăm seama. E ceva puiet, ia să vedem aici. Este... Hai să mergem la cules. Îl luăm de aici. Rama de la perete e asta, care îi fac așa. Uite, adusese puțin polen. Mergem mai departe. Eu mă mișc repede că nu vreau să țiu puietul prea mult așa la... Deci aici se vede o oat de jur împrejur, în centru căpăcit. Pare să sunt pe 17 grade. Următoarea ramă. Puiet frumos aici. Mai eclozat în centru. Mă uit de regine, dar nu văd. Și aici avem sistem placă. Au, ce frumos e. Unde e regina? S-a pitit? Nu am văzut-o, bă.
după diafragmă. Îi bag așa o ramă. Cam cristalizat asta, dar se duce și ele, și au o gură de apă și vine aici și o moaie. Uite așa, nu? Uite așa, tratament. Și gata și cu asta. Mai venim peste 3 zile să dăm niște sirop. Uite așa. Filmat aici 13 minute. Bun. Știți ce stup e ăsta? Ăla care l-am găsit cu regina de oa de trântor. I-am dat o regină și după vreo 2 săptămâni când m-am uitat, nu mai era regina, omorâse. Și am dat alta. În urmă cu cred că 5 zile. I-am dat altă regină. Hai să vedem dacă a primit-o. Dacă a primit-o, adică a primit-o, că eu am verificat, dar treaba e dacă a început aici puietul. De margine. Normal, asta a fost stup de la domnul Adi, dar a fost problemă cu regina. Hai să vedem aici. Uite, deja mai are trânturi de atunci. Bă, eu am văzut o oată aici. Eu am văzut așa cu vederea mea, cu slabă, dar eu am văzut o oată. Ia. Da, este o oată. Ia uitați-vă voi mai bine. Vă vedeți acolo, eu văd o oată. Ha? Este sau nu este? Eu zic că e o oată. Dau seama. De bine, eu așa observ că ar fi o oată. Gata, nu mai deranjez dacă e o oată. A primit-o și în regulă. Și știți că am luat-o de acasă, din stupia de acasă pe asta. Hai să vedem ce se întâmplă cu regina asta. Aici.
o ramă cu mâncare. Uite așa, o ramă plină cu mâncare. Nu știu cât se vede acolo. Eu pun aici după diafragmă. Să-i dau eu cuibul mai încolo, dacă se poate. Uite așa. Deci am pus mâncărica. Îi punem și o tortită asta. Tratament. Albina are multe. Acum sper să mai reziste albina asta să facă o generație de poeți. De-abia au ouat, suntem în 10. He? După 1 aprilie eclozează puietul ei. Bun. Bine că a primit regina, îl ținem sub observație, pentru că e regina adusă de acasă. Uite cam așa. Poate că îl iau chiar la cules, dar după ce iese prima generație de puiet, vedem ce se întâmplă acolo, nu? Așa, hai să vedem mai departe. Ce avem aici? Tot de la domnul Adi. O familie de la domnul Adi. Ia să vedem. Mamă, ce-a mâncat asta tot aici. Aronțăi și pungă. Și tot. Bun, hai să vedem aici. Scoatem întâi o ramă. Să vedem puietul. Mai din centru așa. Oho, puiet frumos. Gata, merge la cules. Vedem ce găsim unde. Asta e o ramă după diafragmă. Prima ramă și-a băgat polen pe aia. Le lăsăm aici.
două. Uite aici, e regina aici. Putem placa, e clozat toată rama, uite, poate că păci de aici, până aici, până aici. Gapole. Și pe aici, pe gapole. Ia uite, sistem plac. Se vede că e toată rama, de la un capăt la. Ia uite și aici. Data de 10, nu? 10 martie. Aici larvar, aici căpăcit. Asta bubuie, tata, asta se duce în 10 rame când i-a ieșit opuiutul ăsta. Și aici are puiet. Ia uitați. Rama de după diafragmă are mâncărit aici, e bine așa. Adi, ia uitați-vă, felicitări! Bun. Ce mai facem aici? Hai să vedem. Vedeți că pe 5 lor am. Uite pasta de aici. Lăsăm și pe asta aici. La cât albine e aici, o să-i pun o turtă de asta întreagă. Ia bă-ta. Ia să mănânci tu să te faci mare. Eu, tratament, nu mai pun în tratamentul lui. Hai să-i pun. Ia să-ți moară varoa, na. Uite așa. Și-a pus ăla vechi. Thank you.
Astăzi suntem în 10. Am reușit să țin 18 cutii. Astăzi am făcut mai multe filmulețe. Aveam cum să fac o filmare de nu știu cât mi-a luat. Câteva ore. Bun, cam asta a fost. Deci primii 18 am schimbat.